Care are defense? Na, basi. Na, bine. Ba, oricum îți fac capătul. S-a de tot. Bă, ce lângă. Vai, Tomi, coaie. Mai are, bă, Luci. Ace-ul, hai cu Ace-ul. Hai că pe Cristof aici. Timă, bun, Vasi. Că n-am tras în tine, mă, că-am tras în caracter. Da, și dacă nu mă trăgeam în spate, luam un cap. Nu, că special a tras. Da, bă. Și dacă îmi dădeai în cap, scuze, dar din greșeală. Luci, îmi dai mie polarul. Am dai una ca. Hai, mă, că nu știu cum să fac să-i leau. Stai până moară. Ok. Stai numai cu lui, îi faci blocuri și iasea. Bun, așa fac. Bă, e B, full B. Vin. Dom'le Edgar. Bă, nu mi-e să fac blocuri. Lasă-mă, că am AVP. Dă-i tu. Unde? Care parte? Nu știu. Și el are. Hai, futu-te în gură să te fu... Hai că n-ai vrut, mânca-mi pula să mi-e. N-am vrut să mă cap pe mine dacă nu. Du-te, am ce umor în bat pula. B. N-o-dă. Hai, bă, oaie. Tu Cristof. Dacă Noi comunicăm prin telepatie, nu Luci. Luci? Ai, am vrut să-ți vezi și eu comunicul prin telepatie. Da, nici. Bilbai? Du-te morții tăi, că la ala m-am gândit. Du-te morții tăi. Hai, B. 2. Mă. Lasă-mă. Da, pușat în site. Haideți B. Haide aici, bă. Ce le-o fac la delay. Samo. Păgăși. Aici pula, să rup chiloț. Ce? Nu, Păi n-au nimic. Hai că ai încercat să auzi cu nou scopul. Bă, Dani, s-o luat AVP-ul. Bă, Dani, vezi că mi-ești dator cu armă. Ce să întoarce aici? Ce armă-ți trebuie, bă? Ți-am dat AVP-ul ăla atunci. Las că te ține mine. Ceva de pânjâmpat de Japonia. Pânjâmpat Fix acolo-i. Acolo-i. Uite! Pica, ceaca, zuca. Ok. Iar unda, bă. Palas. Dacă pun. Și apoi să nu belească socrota pula. Futu scrucea, mă, de prost, că nu e bomba. Bă, era ceva să nu-i dai de fuse. Eu și dădeam kick. Du-te, bă, îi dădeam kick-ul. Nu, dar și tu duceai planta. No, dă, bă, dă polarul. Te llamo para que vayas a recoger las paelleras. Y me acuesto en su, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Mira el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Și capii dau la tilo iară cu digolul. Mai dai cotura aici, mă. Bugaceaca. Bai, și cum să-ți creme Cristof cap? Ți l-am dat bine paternei-ul. Eu îi dat la Dumnezeu numai... Sindilu să facem bacalele alea batata gata, sunt gata de gale, nu-i vorba de fală de bani sau formă, dar fără de fan nu-i funny, mă. N-am buton ca să mă poți opri, senzor activat, hero, m-am setat să salvez drapul de fapt, dedicat total, s-a gădat atac, cu toate că te fac să dai din cap precis pe track, cum dau game-ul, shut